Primul concert în țară al frumoasei Ina a avut loc marțiară la Brașov, după ce în ultimii 2 ani solista a urcat doar pe scene din străinătate, în Europa și Orientul Mijlociu. Sute de fani au umplut până la refuz clubul în care a avut loc concertul Inei. Cântăreața a salutat prezența televiziunii noastre la concertul de aseară. Vreau să mă uit la voi, așa că n-am văzut români. Am văzut aici, avem un cameraman de la TVS. E televiziunea locală din Brașov. Salut! Ina a dorit să aibă un dialog cu fanii prezenți, răspunzând la întrebările câtorva. Ea a infirmat zvonul că ar avea o idilă cu celebrul actor Jean-Claude Van Damme sau că ar fi o vedetă arogantă. Vă spun despre Van Damme? Ce să vă spun despre Van Damme? Uite, e un domn reporter aici care vrea să știe ceva despre Van Damme. Adresează întrebarea, domn reporter. Ce se spune acolo în revistele despre tine? Ce se spune? Că eu sunt combinată cu Van Damme? Ai mă, frate, dar nu... dar n-aș putea și eu să-mi găsesc unul mai tânăr, chiar așa. Timp de 40 de minute, Ina a electrizat publicul brașovean, interpretând piese live sau playback. Ce trist e totul fără tine, când nu ești aici. În gândul meu amintiri mă fac să zbier, mă fac să sper. Mai am o singură întrebare. Oare tu știi cum doare când te prind? Aceasta este singura piesă care este în limba română. Ina, pe numele său real Alexandra, are 24 de ani, este originară din Constanța și s-a orientat de mică spre cariera muzicală, luând lecții de canto de la vârsta de 8 ani.